Guys, uite să înceapă videoclipul, vreau să vă zic să vă uitați la tot pentru că este foarte, foarte mișto. Inițial când am pornit videoclipul nu știam că, bro, o să fie cea mai creepy experiență de pe DeepMG și o să fie o poveste atât de mișto. Însă vă recomand să vă uitați la tot videoclipul pentru că este foarte, foarte interesant și să lăsați un like și vă las cu videoclipul. Dacă vrei să apari în următorul meu episod, trebuie să completezi următoarele reguli în mai puțin de 10 secunde. Lasă un like la acest videoclip, abonează-te la canalul meu, activează clopoțelul bifând să ți se trimite toate notificările și scrie în comentarii literă cu literă, adică o singură literă pe comentariu fără să fii întrerupt, jocul tău preferat. Iar în cazul în care eu îmi dau seama din comentariile tale ce joc ai scris, vei apărea în următorul meu episod. O să leg de fiecare dată 4 oameni pe care o să-i pun în clip. Baftă! Salutați, dror, mă numesc Marusian Cugai, sper că aveți o zi minunată și bine ați revenit la un episod dintr-o serie care v-a plăcut foarte, foarte mult. Însă eu n-am mai făcut episoade, îmi pare rău, n-am mai găsit videoclipuri, dar astăzi avem un videoclip extrem de horror care a fost postat acum 23 de ore. Tocmai de aceea facem videoclipul ăsta, se numește așa, Dark Web Horror Story Animated, The Day I Will Never Forget. Mai exact, o poveste horror de pe internetul ascuns și o zi pe care omul ăsta nu o să uite niciodată. Dacă mai vreți episoade de genul, pentru că am văzut că suportul pe canalul ăsta a scăzut destul de mult din păcate în ultimul timp, v-aș ruga să apăsați chiar acum butonul de like să vă uitați la tot videoclipul, pentru că asta mă ajută chiar foarte, foarte mult să vă uitați la tot videoclipul dacă vă place. Haideți să vedem, guys, despre ce este vorba. Sunt chiar foarte, foarte curios, vă zic sincer, am dat numai în primele 20 de secunde să mă uit, am observat că e ceva legat de un chatroom de pe DeepWeb, dar vă zic sincer că nu m-am uitat la poveste și că acum e like prima dată când vedem toți de la frățiorul Dr. Nostrip. Știți că frățiorul Dr. Nostrip nu ne-a dezamăgit absolut niciodată, așa că haideți să începem episodul. Let's go. Mamă, ok, bun, hai că să zicem că am dat puțin pe cam tare. Hai să dăm aici în spate. Să vedem despre ce este vorba. Dr. No Sleep. And my friend killed himself. Mamă, cum a început, mai băi? Ci că numele meu este Ben și prietenul meu s-a sinucis. Deci am început tare povestea asta să moară frații mei la 6 secundă. Mamă, cum a început. The worst part is that I am responsible for his death. Ci că cea mai rea parte este că eu sunt responsabil pentru moartea lui. Bro, mamă, ce? I can still see myself walking up to our apartment door, twirling my keys without a care in the world. Și că încă mă pot vedea cum merg la apartamentul meu în bacheile în ușă. Not knowing the nightmare I was about to walk in on. Și nu îmi aduc aminte de și gen și tot nu pot să uit coșmarul la care urma gen să coșmarul pe care urma să-l văd când intru în apartament. Toată scena e în capul meu. I walk in and I see him there dangling. Bro! It seems impossible that the rope doesn't break from the fan. And even more freaky to look into my friend's dead eyes. Ok, guys, deci, bro, voi realizați să intri în apartament și să vezi pe tovarășul tău, man, și că e foarte, foarte ciudat că efectiv nu s-a rupt chestia aia, gen, adică asta zice Rechi, se pare foarte așa că nu s-a rupt veioza aia sau ce-o fi chestia asta, pentru că până la urmă, bro, cât are tovarășul lui, 60 de kg, cât 70 de kg, că poate să aibă, bă, și cât ține aia o să mă arăbăiți. Sta acolo, bro. Ok. I can see his webcam with a blinking red light. He recorded the entire thing. Bro, ce că a înregistrat toată faza, man. Adică a înregistrat toată faza, man. Uitați-vă webcam-ul lui cu lumină roșie. I stumble over to where he is at. S-a dus acolo unde e și încearcă să-l ajute. Mamă, și-a picat jos. Deși că efectiv el pică pe jos și îi sparge capul sau ceva genul. Da, ci că craniul lui a făcut un sunet super, super ciudat. I feel transfixed looking at his rigid corpse, trying to understand why my best friend would be so selfish and cruel to end his own life. Se uită și nu înțelege de ce cel mai bun prieten al lui ar fi așa de egoist și așa de crud încât să și termină viața, se sucidă, băiți. Și după iară din nou apare chestia aia, webcam-ul ăsta, bro. A fost un fel de reminder că încă se uită, bro, care-i treaba cu webcam-ul ăla? Was there something in that footage that would explain why he had done this? A soft pang shook my memory away. And I looked at the computer screen. Ok, s-a gândit, bro, poate dacă văd filmarea asta, gen, poate dacă văd filmarea asta cu... cu asta, cum zice, cu sinuciderea lui, poate o să-și dea seama, bro, de ce a vrut să facă chestia asta. Dar ați văzut că după i-a apărut pe ecran, i-a apărut pe ecran o chestie cu Join Our Chatroom sau ceva de genul. I walked closer and noticed there was a notification on the screen. It was a notification to join a chat room.
Ok, deci a fost o notificare să intri într-un chat room. Bro, bro, mai. Bă, asta, deci povestea asta chiar e foarte, foarte creepy. Hai să vedem. Bun, deci el a făcut foarte, foarte curios și a apăsat pe ea. It wasn't like a usual chat screen. It was a ok, era un black unde vedeți doi users, Anonymous 53 și Ben. Almost like a command prompt box. A, e, arăta fiind de ca un command prompt box, ca un CMD, bro. Știi CMD-ul? Toată lumea știe CMD-ul. Ai un băieții care știu la calculator, te duci aici, dai pe ăla și ți se deschide CMD-ul unde vezi gen într-un fel inima calculatorului. Cam așa, vedeți, arată cu textul ăla, arată foarte, foarte suspect. At the top of the box, there was a section that said users. Under users, there were two people listed in the chat room. Ok, subiu se era Ben? Aaa, da chiar bro, Beniel! Mamă bro, am uitat chestia asta, că dacă Beni tovarășul lui, da mă, el e Beck, a zis la început. What? Deci știți, user zi, anumit și zi și Ben, Beniel, mamă, eu credeam că Ben îl cheamă pe tovarășul lui, nu știu de ce credeam asta. Username of the other guy was obviously a fake. A, era fake? Ok, oricine ar fi asta. Și că oricine ar fi fost, nu ar fi avut gen să îl cunoaște, mă, cred și eu. A scris pe chat, hello, cine este ăsta? Is an important, what matters is who you are. And what you have done. Și că cine sunt eu nu este important, contează ceea ce ești tu și ce ai făcut. A răspuns omul. Ok, deși că, bă, da, adică frățiorul ăsta, o fică ăsta, Anonymous 53, l-a distrus psihic pe frățiorul lui și acum încearcă să bage asta în cârcă la el și să zic gen să-l înceneze. Este vorba despre Marcus, se întreabă. It's about crimes. E vorba despre crime și pedepse. A spus frățiorul. Ce vrei să spui despre crime și pedepse? L-ai omorât pe Marcus. Și că l-ai omorât pe Marcus, asta e crimă de grad 1 și gen chestia asta, cum îi zice bro, că am un lapsus, pedeapsa este un an în închisoare, bro. Sau moarte, un an în închisoare, o viață în închisoare, gen, că închisoare pe viață sau moarte, bro, what? Bro, ce-i asta? Mamă. Cică, ești nebun, eu nu l-am omorât, s-a omorât singur, cică. A scris acolo. Da, ne-a răspuns. You indeed killed Marcus, tu l-ai omorât pe Marcus. Cum poți să faci așa o acuzație? Ce dovadă ai? Dar chiar vreau să ce dovadă are? Și-a pus o imagine. Deci a băgat o imagine, gen, mamă, cât de și pe cred povestea asta. Deci, cum mi spune? A băgat o imagine asta, o imagine de asta cu el și o conversație dintre Marcus. Vedeți acolo că este telefonul lui Ben cu Marcus. Zice: "Hey Ben, do you think I could join at the party this Saturday night?" L-a întrebat Marcus. "Salut Ben. Vrei cumva să intrăm, să gen să vin cu tine la party sâmbătă asta, It was a conversation I regretted ever having. Și că a fost o conversație pe care el a regretat-o, fiindcă l-a refuzat și Marcus s-a gândit că n-are plăte și s-a sinucis. Hey Ben, do you think I could join you at the party? Da, gen, dacă poate să vină la party sâmbătă seară. No man. I don't think that would be a good idea. Și că, nu frate, nu cred că asta ar fi o idee bună. Ok, dar de ce? Și de ce chestia asta întreabă? You just sit in your room all day and play video games. And you are a bit awkward around the ladies. If anything weird happens, I will be the one to blame for inviting you. Ok, guys, stai atenți, a zis că bă, tu ești foarte, foarte ciudat, stai toată ziua în camera ta și te joci jocuri video, ar fi destul, te-ai purtat foarte, foarte ciudat pe lângă fete și dacă ceva nașpa s-ar fi, gen, s-ar întâmpla cu tine, toată lumea ar da vina pe mine că te-am invitat, bro, mamă, asta doare, bă, mai ales că a zis că Marcus era tovarășul și cel mai bun, cel mai probabil stăteau în același apartament, gen, mamă, deci asta chiar l-a dorit, frățiorul, gen, nașpa, lău. Man, da, uite, eu zis, man, bă, asta chiar mă doare, Ben, you really think that of me? Și că chiar chestia asta despre mine, am fost prieteni atâția ani, we used to play Halo together, ne jucam Halo împreună. Îți amintești asta, Ben? We used to grind late at night on New York Cast to get them to level 50 and they will sell them. Și că stăteam toată noaptea și ne jucam pe conturi ca să le facem la level 50 și după să le vindem, bro, why? Bro, ce nașfa, mamă, chiar e nașfa ce a zis ăsta. Explicăm. Îți amintești asta, Ben? Făceam conturi și după le vindeau, gen, erau și mai bun prieten, bro. Marcus, of course. Deci că, ok, Marcus, desigur că îmi amintesc zilele astea, dar am crescut și am trecut de faza asta cu jocurile pe calculator, că tot ce faci tu, frățiorul,
Este joci pe calculator, nu faci absolut nimic altceva, nu faci nici jumătate joci pe calculator toată ziua. Și că you are still my good friend, Marcus. You just have to understand that I have a life now and you are still socially awkward. Și că ești încă prietenul meu foarte bun, Marcus, dar trebuie să înțelegi că în momentul de față am o viață și tu ești socially awkward, adică ești ciudat din punct de vedere social, adică nu poți vorbi, like, gen, ce zic, adică cum vorbesc acum că a terminat-o, Marcus nu poate vorbi, bro. Bă, dar nu știu, bro, de ce stai de Marcus că e mai timid, știi ce zic, bro, adică dacă ești mai timid, ce problemă are? Nu știu, bro, bă, fățiorul Ben a fost puțin de simțit, și ce dacă e timid, bro, l-ajut, știi ce zic, dacă, chiar dacă e timid. What do you mean socially awkward? Cum adică socially awkward? Cum adică ciudat din punct de vedere social, zice Ben? I really don't want to go through this with you. Hai să fim serioși, Marcus, chiar nu vreau să, cum zice, să punem chestia asta. No. Lay it straight on me, Ben. No, spune-mi chestia asta, Ben. Spune-mi absolut tot ce crezi tu despre mine. Te rog eu, Ben, zice. Hai să ce zice. Mamă, ce i-a zis, știi? Ultima dată când te-am invitat eu afară, one of the guys told the hottest girl there to talk you. Unul dintre tovarășii mei i-a spus cele mai frumoase tipe de la party să vorbească cu tine. All she did, she was say, and just stood there frozen. Tot ce a făcut i-a zis să zică hei și tu efectiv te-ai blocat. Săracu, bro, dar totuși și simțit. No words, deci n-ai scos absolut niciun cuvânt din gură. Everyone just started laughing and you bolted from the party. Toată lumea a început să râdă când ai văzut că te-ai blocat și tu ai plecat de la party. Adică, I mean you are my good friend and all, but that situation nu-i mai reputation and credibility. I do for you to be just don't have to any future. What? Ok, bro, asta chiar e nesimțică. Adică ești prietenul meu bun, dar chestia aia, faza aia în care tu te-ai blocat în momentul în care ți-a zis tipa aia salut, mi-a stricat reputația și credibilitatea, bro, și mi-a luat o tonă să o refac la loc, așa că nu mai vreau alte incidente de genul. Bro, mamă, frățior, ce i-a zis, hai că nu stăm să citească toată chestia asta. Bro. I mean, you're my good friend and all. And I just don't want to have any future incidents. Bro, da, bă, nașpa rău, man. Bun, hai că am trecut de partea când zice el asta, man. Bro, nașpa rău din partea asta. That hits hard, man. Ce că asta chiar mă... you picked the crowd over me, have been being a fake douchey and trying to fit in with them. Și că chestia asta chiar mă doare, frate. Văd cum este. Ai ales gașca cool în loc, gen, să fii... gen, să stăm noi, că suntem tovarăși până la urmă. Și că să te distrezi, fii, gen, fiind un nesimțit care ești fake până la urmă. Că genul ăsta de oameni, bro, care, gen, își ignoră prietenii adevărați ca se ducă niște fraiere. Adică pur și simplu vor să stea în gașcă acolo. Adică niște oameni care vor atenție și nu o primești, știi ce zic? Și spune că ești un nesimțit, bro, și du-te și încearcă să... They're trying to fit in with them. Adică să te... pe fiti să stai cu ei non-stop. Bro, are dreptate frățiorul Ben. Adică frățiorul Marcus, într-un fel, nu vrea să se facă de aha, dar până la urmă, bro, Benny, tovarășul tău, ajută-l, mea, știi ce zic? Adică el a zis, bro, hai să mergem la party, poate fac și eu ceva, știi ce zic? Și frățiorul Marcus, nu te iau, bă, cum e, că ești un frer. Știi ce zic? Adică foarte, foarte nașpa din partea lui Marcus. Și legată asta. A, Marcus mi-a zis asta ultima dată. Am rămas fără cuvinte, zice. Acum s-a gândit cum omul ăsta are acces la mesajele mele dintre mine și Marcus. Ok, și după s-a dus înapoi la conversație. Cum naiba ai acces la mesajele mele? Treabă. Și că echipa mea și eu avem astea, metodele mele. What do you, cum adică tu și frățiorii tăi aveți astea letale? Și că controlăm partea întunecată a internetului. Și că partea internetului despre care nimeni nu știe absolut nimica. Și că când vezi o fotografie cu un iceberg, doar 10% este gen de fapt cât e deasupra față. Da, și după 90% e sub apă. The internet is only 10% of what you see. Și că internetul e doar 10% din ce vedem noi și restul 90% e deep web și toate chestiile astea pe care noi nu le vedem. Așa. We observe. Și că observăm și controlăm cealaltă parte de 90%. Și că dacă zicem ce acces avem, îți ia ca purazna. We do our best to fix things that are wrong in society. Think of us as your mother day Robin Hood. Suntem un fel de Robin Hood. Dar chiar, bro, bă, are dreptate, bro, adică, bă, frățiorul ăsta, Ben, adică nu știu, bro, dacă Ben ar trebui, bro, să-i se întâmple ceva. Ok, a fost nesimțit cu frățiorul Marcus, gen, și 100% Marcus din cauza aia s-a sinucis,
Bă, dar nu cred că merită chiar așa ceva, știi, zic, adică, bă, până la urmă, bă, dacă te iau un tovarăș la mișto, nu te sinucizi, bă, că nu ești terminat, știi ce zic, dar totuși foarte nașpa din partea lui frățiorul Ben, știi? Nu trebuia Marcus să facă ce a făcut, dar e, da, ăștia au dreptate, sunt un fel de Robin Hood, văd pe ăștia nesimțiți care îi fac pe alții să sufere și pedepsesc, știi ce zic, adică are dreptate, let's go. We do our best to fix things. Bun, hai să vedem ca ce se întâmplă, ce se întâmplă continuare. Un fel de Robin Hood. What do you want from me? Ce că ce vrei de la mine, spune. I want the same thing that happened to Marcus to happen to you. Uitați-vă, băiți, bă, nu știu, acum mă gândesc, bă, Anonymous ăștia 53, bă, ăștia sunt aia răi sau ăsta e bun, ci că vreau să se întâmple același lucru care i s-a întâmplat lui Marcus, să ți se întâmple și ție. Mă gândeam că îi cere niște bani, zice, bă, ia de aici, vreau 50.000 de euro și nu zicem la nimeni, bro, dar oamenii ăștia chiar, bro, deci, fraților, vreau să vă uitați la tot videoclipul și să scrieți la comentarii la final ce credeți, bro, bă, Anonymous 53 ăștia sunt răi sau sunt buni? Deci chiar vreau să aflu și părerea voastră, pentru că, bă, chiar e ceva super, super ciudat aici la mijloc. Sincer, hai să vedem. My stomach dropped to the floor. Deci, efectiv, când am auzit că trebuie să se sinucide și el, mamă, a începută. Why would you want that? Și că, de ce? De ce ai vrea chestia asta? Păi... Well. You killed Marcus. Păi l-ai omorât pe Marcus, păi ai dreptate, frățioră, dacă vrei să te bagi cu aia popular, stai tu cu aia popular, ce zic. Și că nu l-am omorât pe Marcus, el s-a omorât singur. Da, și cum zice, și regret conversația pe care am avut-o cu el, sunt chiar, îmi pare chiar foarte, foarte rău, am fost chiar un simțit cu el. But I did not help him on the chair and I never tried a string around his neck. Dar niciodată nu i-am pus eu scaunul, i-am legat frânghia aia. Ar să te didn't help him jump off the chair to his head. Gen, din punct de vedere fizic, el n-a făcut absolut nimic. Da, aici are dreptate, numai din punct de vedere psihic. Deci, adică fizic, efectiv n-a făcut absolut nimic băiatul nostru. Bro, nu știu ce să zic, deci chiar nu știu ce să zic. Eu cred că Barry era rău aici. Hai să vedem. Let's go. Hai să vedem, băieți. Deci că nu mi-a răspuns așa de rapid cum mi-a răspundea întotdeauna. Așa, a început să devină foarte, foarte furios, bro. Hands were shaking in rage. I knew I needed to stop talking to this jerk and call the police immediately. Da, ar trebui să sune direct la poliție și să nu mai vorbească cu frățiorul ăsta, dar era foarte agitat. Something in me just couldn't stop talking to this guy. He finally responded. Mi-a răspuns. You indeed killed me. Și că Ben, you indeed killed Marcus, you should send him over the edge, you are the one to blame. Deci că Ben, tu teoretic l-ai omorât pe Marcus, acțiunile pe care le-ai făcut tu l-au trimis pe Marcus pe partea cealaltă și tu ești ăla pe care trebuie să fie dată vina. V-a zis băieții, deci da, foarte nesimțit frățiorul Ben, adică bă, chiar l-a rănit pe Marcus, bă, dar nu știu, deci chiar nu sunt în situația ca eu să dau un verdict la chestia asta. Hai să văd. Screw you! You are just a lowly hacker. You do not intend. Și că, dă-te naiba, nu l-am omorât pe Marcus, ești doar un hacker micuț. Nu mă intimidez deloc. Ok. Și că nu sunt un hacker micuț, Ben. Sunt Anonymous. We do not forgive and we do not forget. Și că nu... Mamă, ci că nu iertăm și nu uităm. You will do as I said or love will be much harder. O să faci ceea ce ți-am zis, adică să te sinucizi sau viața ta o să fie la fel de grea. O să fie mult mai grea. And we do not forget. You will do okay. As I said. Or your life will be much harder. And what do you want me to do? Și ce ai vrea să fac, spune. I already told you. Deja ți-am spus, trebuie să te sinucizi, la fel cum a făcut Marcus. You're a joke. I am not doing that. Ci că tu glumești, nu o să fac chestia asta. Why don't you go ahead and take a look at the video footage? I think that will change your mind. Ci că mă gândeam că o să zici chestia asta, de ce nu te duci și te uiți la filmarea pe care ți-am trimis-o și cred că asta o să schimbe de tot toată gândirea. Ok, bro. Ia uite, un videoclip. Asta e Marcus. Fii atent. Deci, uitați-vă, asta e Marcus. Se uita efectiv la perete. Adică era distrus la țărul Marcus. O s-a dus înapoi. He went out of the screen into another room and returned with a chair. Ok, s-a dus, a luat scaunul. A pus scaunul acolo. A lăsat-o acolo. Și după s-a întors cu chestia asta, cu frânghie. A pus frânghia. Uite-te la el. Came into the video. I was wearing the same clothes I have on right now. Everything looked so real. How is this? Și că după a venit el pe cameră. Și purta efectiv haine pe care le-a purtat acum și zice, cum e asta real? Adică băieții de la Anonymous s-au editat videoclipul, vă dați seama că dacă-s băieții de la Anonymous să-i aștept să editeze, frățiorul, adică nu ce fac eu aici pe YouTube. Adică i-a editat să pară că el era acolo. Cum era chestia posibilă?
Ce chiar am în spatele lui. Deci mâinile mele erau poziționate în spatele lui Marcus ca să pară ca și eu cum gen eu l-ajutam pe el. Marcus leaned into the noose. My hand guided him from behind. Ok. Și ăla, deci arată filmare cum l-a ajutat fizic pe Marcus, pe Marcus să se sinucidă. To make it look like I helped Marcus. Da, exact. Deci Anonymous ăsta, Anonymous 53, la i-a făcut un deep fake, adică i-a înlocuit fața și l-a pus pe el în videoclipul ăla mai pe scurt. This was all. Deci efectiv nu vrea să creadă. Și după o voce reală sună. Ce o să faci, Ben? The cops are already on their way. Și că the cops are already on their way. Deci fix acum vin polițiștii. We already sent them the video. Deci le-am trimis videoclipul. Și a început să audă sirene. Ia vedem ce face. S-a uitat afară și era poliția. A, uitați-vă, bro, poliția la el. Știam ce trebuie să fac. Nu putea să fac absolut nimic. S-a pus și el aici. Tot s-a făcut black. Și aici s-a terminat, bro. Bă, băieți, bă, deci... Și frățelul nostru s-a sinucis, dar vreau să scrieți în comentarii ce părere aveți despre Anonymous 53. Bă, nu mi se pare, adică like, chiar nu știu ce să zic, adică chiar nu știu ce să zic, vă las pe voi. Eu am fost Marius Iancu, dacă v-a făcut clipul, uitați să apăsați un de like, ne vedem curând cu episodul noi, v-am papă toți, papa!